dead intense all the time.
Все, Олександр?
O ignor. Cum o ignoram? Mai bine. Era foame, nu sunt de 2 zile. Nu ține puțin. Ce să fie?
Yedek biber. Bueno, hello, I don't stay here to drink something like this. Beyler bizim gibi bu yoldan çok geçmişler. Biraz da bir yere değil. No tak, to wyjmy w ten smakie świeci się teraz.
Și cu cine te nimic. Așa, și ce rezolv? Nimic, absolut. Nu rezolv nimic. Eu știu ce zici tu, dar nu se pupă una cu alta. Ce crezi că mie îmi convine să dau șpagați? Eu banii ăia nu pot să folosesc pentru mine? Să mănânc, să beau, să mă duc, să fac. Asta e exact. Chiar nu îți mai face complexe. Cetățenți, nu-l mai vezi. Deci nu-l mai vezi pe ăla. Ai văzut acum că n-am avut noi în control. Că ți-am spus în situația noastră că nu după Cluj puteai să întâlnești un echipaj care avea montată camera lor și venea lui ăla să te verifice. Random așa. Odată verificată, nu am ales. Odată verificată a lor. Foarte bine. Lasă că opresc. Lasă că opresc țărania de la jurul mami în fiecare seară. În fiecare seară. Crede-mă. Dar mami, hai, am iubita mea, iubița mea. Inclusiv eu am încercat la o dată și tu, deși știam, dar ambele sunt în aceeași perioadă politică. Nici de cum că tu mai de 3 luni fără. Puteai să te duci la mare, să te duci unde la da. Mi ragazza gagicile questa. La ragazza femeile vorbesc cu el, una îi recomandă să bea bere de la alcool, alta nu mai știu ce dracu. Păi nu, că asta era una de pe stradă, nu avea nicio legătură. Nu, mami, era pe trotuar, nu era la terasă, că știu ce zici. Dar nu avea legătură, n-avea legătură cu nicio terasă. Da, alta i-a făcut în cameră cu mâna, alta tot mai de teamă. Când asta de ceva inteligent, rămâne la stat de prieteni. Când e unul prost, și la stat de iubit, la dracu cu cărți. Prietenii trebuie mie, dar pe duc eu lipsă de prieteni. Na. Când dau și eu pe ceva inteligent, ceva cu care duce capul și așa, e la stat de prieteni. Nu. Și dacă ar vrea altceva, nu mă atrage pe mine, nu e genul. Și nu fac. Să mai duc să fac eu salat parlamentul și tu stai la restaurant, stai la terasă, faci ceva și mă duc și filmez. Sau ia, că stau eu singură la terasă de film. Dar el tot ca să merg cu el. Eu am vrut să mergem seara, el vroia ziua, ca să vadă și el cu o lumină, știi, să fac filmările. Eu vroia seara când se soare. N-a fost în stare că n-a știut cum să-și gătească. Ciorbă nu și-a încălzit, avea o ciorbă mică și nu și-a încălzit. Și și-a făcut sandwich cu brânză. Adică ne-am venit eu mâncat sandwich cu brânză și faci mă, că n-am știut să folosesc caragazul, am zis să nu fac o postie, n-am încălzit de ceva. E cum ține și-a. Mai adie bun pe aici. Mai adie și mai forea de apă, deci așa. Asta intră în soluție.
Hadi bir ya okul. Ya salu Nu mă deranjează cu nimic, doar că sunt învățată eu să fac eu ce vreau, știi, la mine treaba. Am chef să ies bine, n-am chef să ies bine, mine că nu-mi impune ceva, nu e genul. Nu e genul, doar că mă simt așa, știi? Simt eu. Vreau la țară să uite să fie complicații mai multe. Anh nói leo nữa này với nó đâm xuống nó còn cái vậy. Păi eu vreau să vă ajut. Vreau să mă apuc eu să și mai bine că ești în casă. Eu nu vreau să ies că e cald, dar cu parte îmi pare bine că uite mai merg să am mers aseară. Voi mami să moară Elmer, să pune la luat amețeala mâncare. Deci Safi n-a avut nicio treabă, Elmer să leșine. S-a oprit în loc și s-a învârtit așa, mă uitam că nu mai are stabilitate pe picioare și zic, i-a prins inima, gata. Eu șocată de la ei. Doamne, și cu câtă energie a plecat de acasă, cu energie era, să sufoca, știi cum trage în lesa aia, să sufoca cu șer, n-avea răbdare, și știi, după ce a venit apărele, știi, gata, i s-au tăiat frânele. È visitabile? Uite și uite, și țin mâna. Așa, așa. Așa. Da, acum se planifică dacă nu știai. Mama, ești foarte cunoscută să mă eu, toleranță zero. Toleranță zero. Tu dai. Exact.
Îl duce capul, îl duce capul. Asta e toleranța la timeritate. Exact. Simți pe ce mai mult decât atât. Așa mai spune eu. Da, știu. De ce să nu? So you want the simulation, yeah? Okay. Drodzy Państwo, From money changer to money.
și 18. No, este Așa că și are chestii. asta că am zis. M-a întrebat cine, m-a întrebat cine. Dar știi că sunt momente când poți să faci și gestul ăla. Sunt momente, adică sunt, da, trebuie să le, da, trebuie să simți momentele alea și să simți și tot momentul ăla să faci. Dacă nu știi să faci, sau mecanic nu poți să faci. Aici nu am mai nimic. Fain aici. Dar de aici Vezi că vrea să plătească la separeu. Valea regilor, dacă n-au.
Ce deranjează? Cu nimic. Ai și copilul mai pierde niște lei. Am arătat o clădire, zici că e arsă. Știam, am arătat. Hai, intrați. Am mers și m-am dus și eu. Nu vrei să știi cât de prost m-am simțit. Bineînțeles că n-am văzut neam. Când mă duc pe părinți, În Holanda, dacă ești în tren, sunt vagoane de alea unde n-ai voie să vorbești. forțează până să iasă de dragă și nu e Faci și teorii, trebuie să vezi, adică nu faci Thank you.
Bună cât